Sebi, câtă sare pun la kilo de carne, cât piper pun, cât usturoi pun. Astăzi, în acest video, o să vă dau toate aceste detalii. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! După ce ați văzut rețetica de cărnați prezentată din rețetarul general din 1962, căutați cărnați Sebi, dacă nu în YouTube, aici sus vi las eu. Astăzi vă prezint o rețetică puțin diferită cu cărnați doar din carne de porc, o să-i facem. Fiți atenți că o să vă dau toate trucurile. Sebi, câtă sare pun la kilo de carne, cât piper pun, cât usturoi pun. Astăzi, în acest video, o să vă dau toate aceste detalii. Rămâneți cu mine și urmăriți-mă cu atenție. Haideți să începem. Eu am cumpărat carnea. N-am porc acasă, am cumpărat carnea. Ce carne a porcului? Carne după spate, de la ceafă, bucăți de carne rămase când tăiați porcul, nu vă bate joc de mușchiuleți, de nimic. Ia uitați, carne cu un procentaj de grăsime v-aș recomanda de minim 25%, să aibă grăsime. Dacă nu, adăugați grăsime extra. Vedeți? Am luat-o așa bucățele și acum imediat o iau, o tai și o să o tocăm acasă. Trecem cu celelalte ingrediente să vi le explice domn Sebi, așa ca să le înțelegeți. Sare. Sebi, câtă sare pun la kilo de carne de cârnați ca să nu stau să gust mereu? Aici aveți sarea. Folosiți sare grunjoasă neodată ca la murături la cârnați și fiți atenți. O lingură când trece între 18-20 de grame, după cum vedeți aici. Eu folosesc 60 de grame, deci 20 de grame la kilo de carne. Între 15-20 de grame, după gustul vostru, dar eu v-aș recomanda 18-20 de grame de sare. Cu sare am lăsat-o clară, da? 20 de grame, o lingură la kilo de carne. Aici o să folosesc boia de ardei, paprika de ardei. Cât folosim la kilo de carne? Aici, la alegerea voastră. Eu folosesc 20 de grame, puteți folosi 15-20 de grame, puteți urcați până la 30 de grame de paprika la kilo de carne, depinde cât vreți cârnăciorii voștri să fie de roșii. Puteți să puneți dulce sau picantă, cum doriți. La rețeta anterioară n-am folosit paprika, a fost total diferită. Trecem la piper. Sebi, cât piper pun la rețeta de cărnați la kil? Acum depinde de piper. Dacă luați piperul, cum am luat eu, am luat boabele, le-am cântărit și după aia le-am măcinat. În cazul acesta piperul este mai puternic, folosim mai puțin, 2,5-3 grame de piper la kilul de carne. Eu aici am pus 3 grame, îmi plac puțin mai picanți, da? Deci am 9 grame pentru 3 kg. Dacă folosiți piper măcinat din tuburi, așa, puteți să puneți puțin mai mult, că este mai slab. Puteți să ajungeți până la 4-5 grame la kilul de carne. Usturoiul, eu folosesc 30 de grame de usturoi la kilul de carne. Am 90 de grame, între 80-90 de grame puteți să puneți aici de usturoi. Țineți cont că este foarte bun și usturoiul, dar sarea este foarte importantă pentru că sarea este conservantul care ne ține cârnații, deși o să-i afumăm sau îi uscăm. Și aici, spre deosebire de cealaltă rețetă, avem un păhărel de vin, nu este pentru mine, o să-l folosesc, o să vedeți cum îl folosesc. Nu o să mai pun apă minerală, pun vinul, să vedeți ce truc facem cu usturoiul. Rămâneți cu mine să vedeți. Haideți să începem rețetica. Eu îmi iau carnea prima oară, nu o să vă plictisesc și o tai așa în bucățele. Tot aici, între timp ce tai carnea, vreau să vă mai spun un truc foarte bun. Carnea, în momentul când o dați prin mașină, trebuie să fie rece. Eu ce am făcut? Cum la noi temperaturile sunt ridicate, am băgat-o în congelator. Carnea să fie la 1 grad 2. Țineți-o pe balcon dacă este frig afară și astfel ea se dă prin mașină mult mai bine. Nu trebuie să fie caldă carnea când o dați prin mașina de tocat. Încă ceva important, cum v-am spus la început, carnea trebuie să fie grasă, trebuie să aibă grăsime. Dacă nu are grăsime, cârnații noștri ne ies uscați. La rețeta anterioară eu am folosit carne de porc și vită și am adăugat slănină, ați văzut? Pentru că avem nevoie de grăsime. Să știți că și combinația de porc cu vită este foarte bună. Astăzi folosim doar purcei! Că și râd, mai țineți bine, prietenii mei gurmanți, când eram mici și treceau mașinile cu porci și striga purcei! Și acum noi importăm porcii din Spania, Brazilia și din alte părți. Ceva ce am uitat să vă spun la început, bineînțeles, mațele. Eu am cumpărat mațe la sare din comerț, vedeți, am 10 metri de mațe și începem să tocăm carnea. Cum v-am spus aici un aspect important, nu uitați, carnea să fie rece. Și acum încep să o toc, nu o să vă plictisesc. Ok. Alt lucru important ce nu v-am spus, fiți atenți aici, trebuie să dați carnea prin mașină pe sita cea mai groasă, deci nu fină, nu avem nevoie de carne fină. 1 și al doilea, cum am spus, grăsimea să aibă un procentaj de grăsime între 20 și 30%. Acum trecem la un punct interesant, usturoiul. Ce fac usturoiul? Eu îl pun aici într-un vas. Și astăzi nu o să folosesc apa minerală, o să folosesc puțin vin alb. Vinul alb știți că, foarte bine că înfrăgezește carnea și ne ajută aici la macerare împreună cu celelalte ingrediente. Nu-l pun pe tot și încep să le amestec. Gata! Ia uitați, l-am făcut ca o pastă, ca o maioneză l-am făcut. Și astfel o să îl amestecăm cu carnea, asta să ștergem puțin aici, și cu celelalte ingrediente. Dacă mai avem nevoie de vin, o să mai folosim, pentru că avem nevoie de puțin lichid, așa integrăm toate ingredientele mai bine în carne și ne ajută foarte mult la macerat. Ce facem? Prima oară
Sare grunjoasă neiodată, cum am spus. Eu în cazul meu pun aici aproximativ 60 de grame la 3 kg. Deci 20 de grame, 18-20 de grame. Voi după gustul vostru, da? Să nu ziceți Sebi, așa și pe dincolo. Acum îi adaug boiaua. Și adaug puțin picant. Dacă vreți să nu puneți picant, nu puneți piper sau paprika, puteți să puneți și picantă. Eu îl pun pe tot. Așa. Le amestec doar puțin, așa să se integreze mai bine. Așa, Sebastiane. Îi pun tot vinul, că văd că am nevoie aici de aproximativ 200 de ml de vin și acum îi adăugăm usturoiul nostru, uitați, pastă, împreună cu vinul. Așa, stai așa, Sebastiane, să nu ne bate în joc de ingrediente. Perfect. Acum, prietenii mei gurmanzi, cu mâinile bine spălate începem să o frământăm. Această carne are nevoie acum de o bună frământare. 15-20 de minute, dacă puteți, frământați-o bine. Zice că acesta este secretul cârnaților. Să-l frămânți bine. Bun. Eu am frământat-o aproximativ 10 minute și o să continui. Acum ce fac? Îmi iau puțină carne, fac așa ca o pifteluță. Vedeți? Mi-am pus aici o crăticioară la foc, o turtesc să facă repede. Și probăm de gust. Dacă avem sare, piper, tot și... Acum suntem la timp să mai adăugăm dacă este nevoie, da? Dar eu vă spun că aproximativ ce v-am spus eu ies buni. Și vedeți ce culoare are? Dacă am pus 20 de grame de boia de paprika la kil, cam așa. Puteți să urcați până la 30 de grame la kil. Eu cu 20 de grame cred că este suficient. Am gustat-o. Sarea în cazul meu 18-20 de grame la kil este perfectă. Voi controlați-o după gustul vostru. Și încă ceva ce am uitat să vă spun la început. Când curățați carnea, curățați bine pielițele, pentru că eu m-am grăbit, am pus și cred că am mai găsit pielițe pe aici. Vedeți? Ca să nu aveți pielițe prin carne. O curățați de pielițe bine înainte să o dați prin mașină. Acum, o acopăr cu folie de bucătărie și o las la rece minim 24 de ore, ca toate ingredientele să impregneze bine în carne. Prietenii mei gurmanzi, ne vedem mâine să formăm cârnații. Dați-mi un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și urmăriți-mă în YouTube, Instagram și TikTok la Sebi Acasă, prietenii mei gurmanzi. Mă spăl pe mâini și o las la rece. A venit timpul să umplem cârnăciorii. Eu am aici mațele spălate, le-am desărat, le-am spălat, le-am ținut în apă cu oțet. Eu nu vreau să simt niciun miros deosebit. Și acum o să încep să-i umplu exact cum am făcut la rețeta anterioară de cârnați sau la rețeta de cârnați turcesc, oaie vită. Uitați-vă la acea rețetă, un gust extraordinar, sujuk. Cei care mă urmăriți în YouTube, aici găsiți rețeta sau dacă nu, link sub acest video. Prima dată, haideți să nu ne băgăm cu vorba. Îmi iau așa, mațul, ting, și începem să-l punem pe tulumbă. Când a ieșit carnea, îi fac not, trebuie să-ți facem puțină forță aici. Am scos unul, este foarte greu să filmez, trebuie să mă ajute cameramanul că singur nu pot. Și așa o să-i fac pe toți, așa, frumos. I-am terminat. Pentru mine cea mai bună formă de a face cârnați este tulumba manuală, nu cea electrică. Această mașină nu este pentru cârnați, dar noi am improvizat. Vedeți cum i-am legat eu? Doi așa, pe aceștia i-am făcut mai mititei. Aceștia eu o să-i las să-i mănânc proaspeți. Vedeți? O să-i scot acum, prima dată îi scoateți la vânt să se usuce bine. Îi las toată noaptea la vânt, afară. Și mâine, dacă vreți, sau poimine, începem să le dăm un fum încet, încet. Eu o să afum doi așa să mă joc cu ei să-i afum și pe restul o să-i mănânc proaspeți, prietenii mei gurmanzi. Ce era de spus? Voi puneți condimentele după gustul vostru, puneți cimbru, puneți tot ce vă place. Eu v-am lăsat o rețetică simplă și unul dintre ei, pe cei doi, o să-i las 10 zile la vânt afară ca să-l fac ca un salam, uscat, așa, uscat, uscat, să vedeți ce bun este. Exact cum am făcut sujucul turcesc, cârnatul turcesc, vă invit să-l vedeți. Prietenii mei gurmanzi, cu acestea spuse vă pup, sper că v-a fost de folos acest video, să știți cantitățile sare, piper aproximativ, voi le fixați după gustul vostru, ori de WhatsApp la sunteți iubiți, ne vedem într-un nou video, bye bye prietenii mei gurmanzi, ceau!